ucigai. Ce se târâs pe pământ să ajungă în rai. Nu s-a născut nimeni sfânt aici, așa-i. Prețul e scump, deci ori o dai, ori nu dai. O să vezi doar flori de mucigai. Ce se târâs pe pământ să ajungă în rai. Nu s-a născut nimeni sfânt aici, așa-i. Prețul e scump, deci ori o dai, ori nu dai. E pentru purtători de HIV, diabetici, epileptici, copii cu sifilis abandonați de medici, orfani ce spală parbrize prin intersecții, n-au timp de lecții, nu emit nici pretenții la școală sau o dezvoltare normală, habar n-au de integrare socială sau vreo valoare morală. Sunt atâtea drame, atâtea mame a căror copii au donat organe, dar slavă ție, Doamne. Deși văd bătrâni internați prin asile, în mizerie, frig și alte condiții ostile, unii încă-ți mulțumesc că le dai atâtea zile. E pentru puși blocați în scaune cu rotile, împinși la limita societăților, pradă ignoranței celorlalți și mai puțin a dizabilităților. Fericiți în ciuda sănătăților, e pentru cei ce întură demn abuzul autorităților. Că Iisus și-a răbdat nespus, dar s-a supus. A spus că suferința e gloria acolo sus. Și așa-i, culeg multe flori de mucigai pentru toți săracii Domnului care se duc în rai. În jurul tău o să vezi doar flori de mucigai. Ce se târâs pe pământ să ajungă în rai. Nu s-a născut nimeni sfânt aici, așa-i. Prețul e scump, deci ori o dai, ori nu dai. O să vezi doar flori de mucigai. Ce se târâs pe pământ să ajungă în rai. Nu s-a născut nimeni sfânt aici, așa-i. Prețul e scump, deci ori o dai, ori nu dai.